Junior. Inclusiv Moș Crăciun. Unde e Moș Crăciun? Acolo, pe scaun. L-am văzut pe Zoro, pe Moș Crăciun nu l-am văzut. Lângă Zoro mai la Lângă Zoro e Moș Crăciun. Gata? Da. Hai, începem? Hai să vedem. Hai, 2, 3 și... România! Junior! România! Salutare, suntem Junior. El e Junior, eu sunt profesorul la Z și am dat startul distracției aici în Plața România. Wow! Mega giga super distracție! Dacă vrei și tu să te distrezi împreună cu noi, te așteptăm și pe 18, dar și pe 23 decembrie aici în Plața România, dar și pe www.radioromaniajunior.ro. Experimentează imaginația și rămâi cu noi! Sărbători